Salutare toată lumea, bine v-am regăsit, adică bine v-am găsit la un tutorial cum să vă faceți un portal fără pickaxe. Suntem pe game mode, deci game mode 0, game mode 0. Ne trebuie un lemn de lucrat, să facem un crafting frumos. Așa, două găleți, un flint și hai să începem. Facem frumos fără pickaxe. Poate unii dintre voi s-au prins deja. Și să vedeți și voi că funcționează. Lăsați. Punem peste plug frame. Punem peste asta, punem frumos, luăm. Revenim când reparăm. Bun, a revenit. A reparat totul. Scuzați-mă. What? Avem game mode și de asta. Așa frumos pot. Frumos. Da, să fie frumos până capăt. S-a pus ploaia. Bine, bine. Să terminăm și lava. Revenim îndată. Da. Când avem și noi lava acolo plină. Bun, am revenit. Am umplut iar. Așa, luăm apa. Luăm alta. Treabă multă. Foarte multă treabă. Adică n-avem deloc. Așa. Aici nu știu cum fac. Deci, forg aici, duc acolo sus. Aceea știe mai că nu s-a pus bine. Nu contează. Așa. Punem aici pământul înapoi. Frumos. Foarte. Lava idiotă.
Vedeți? O repeat de diamond. Și hai să și intrăm. Vedeți că funcționează. Așteptăm. Vedem. Uitați unde ne-a spawnat. Dar vedeți că portalul funcționează. Suntem în Nether. Bun. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Da. La revedere!